Deci am avut lecții așa în locuri geometrice. Deci sunt intitulăm noi locuri geometrice. Dar la casa a 10-a, Andreea, locuri geometrice. Da. Loc geometric. Foarte tare. Este un capitol foarte interesant. Ca să nu fie geometria. Da. În geometria analitică este foarte simplu. Te rog. Avem așa. Fie dreapta D. Fie dreapta D. De ecuație 3x plus 4 y minus 12. Minus 12 egal 0. Egal cu 0. Și distanța... determinanți locul geometric al punctelor din plan situate la distanța de 6. Da. Față de deci punctele M de coordonate X și Y. Da. Sau alfa și beta să le notăm noi. X și Y am aici, da? Da. Alfa și beta. M aparține lui planului P, să zic. Nu știu cum ați notat voi. Adică pur și simplu l-am dus direct în coordonate. Bun. Planul M, deci M din planul P sau alfa sau beta planului se pot nota într-un fel. Așa încât distanța de la M la dreapta D, hai să zicem D1, să zicem, da? D1, distanța de la M la D1 să fie egal cu 6. 6, da. 6, da. Să ne închipui, hai să reprezentăm, mai întâi să vedem care este locul geometric, să ghicim noi. Dreapta D, de ecuație 3x plus 4y. Să reprezentăm, da? Ca să reprezentăm dreapta, dăm x egal cu 0 și apoi y egal cu 0, ca să aflăm... Da, deci când x egal cu 0, y este 12 pe 4, 3. 3. Când x 0, y e 3, 1, 2, 3. Scam dreapta prin tăieturi. Când y e egal cu 0, x e egal cu 4, nu? Da. Când y e 0, x este egal cu 12 pe 3, 4. 1, 2, 3, 4. Asta este dreapta de ecuație, spunem, 3x plus 4y minus 12 egal cu 0. Adică toate punctele de aici transformă relația asta într-o egalitate. Și e vorba de a găsi locul geometric al punctelor din plan, din planul ăsta, planul tablei, încât să fie la distanța de cât? 6. De 6. Deci, dacă iau de aici și duc o perpendiculare și spun de 6, dacă asta a fost 4, 1, 2, 3, 4, hai să spunem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și înseamnă o paralelă. Nu? Da. Deci o paralelă pe aici, la dreapte. E vorba de a sta la aceeași distanță tot timpul. Hai să ducem paralel și noi, nu ne batem joc așa. Deci să fie tot timpul aceeași. Ele să fie paralele. A, aproximativ asta, așa. Și o altă în partea cealaltă. Nu? Deci noi trebuie să găsim două drepte. Deci locul geometric va fi format din două drepte paralele cu așa asta, situate la distanța de 6, ca așa am zis, 6, da? Deci două drepte paralele, de o parte și de alta. Asta ar fi locul geometric căutat. Dar cum era distanța de la un punct la o dreaptă? Era o modul. Formulă, da? Modul din A... Deci dacă notăm cu... alfa plus 4 beta minus 12 egal 0. Deci dacă notăm cu... M de coordonate alfa și beta, așa. Da. Distanța de la un punct la o dreaptă era așa. Modul din, ai spus bine. Modul din 3 ori. 3 alfa. Așa, plus 4 beta. Minus 12. Da.
totul supra, radical din 3 pătrat plus 4 pătrat. Radical din 3 pătrat plus 4 pătrat. Să fie egal cât distanța asta? Egal cu 6. 6. Echivalent cu modul din 3 alfa plus 4 beta. Minus 12. Supra radical din 9 plus 12, 21. 9 plus 16. 9 plus 16. 25, 5. Egal cu 6. Echivalent cu, al cu aceeași viitor, modul din 3 alfa plus 4 beta minus 12 egal cu 30. Și odată egal cu 30, și odată egal cu minus 30. Deci este echivalent cu a spune că avem cazul 3 alfa plus 4 beta 3 alfa plus 4 beta minus 12 egal cu 30 egal cu 30 și un alt caz 2 3 alfa plus 4 beta minus 12 egal cu minus 30 egal cu minus 30 și avem cazul 1 rezolvăm aici echivalent, va spune că ducem pe 30 din stânga, da, adică 3 alfa. 3 alfa plus 4 beta egal cu 42. 42, da. Și alta, 3 alfa. 3 alfa plus 4 beta egal cu 18. Nu, minus 18. 30 minus 12. Minus 18. Plus 18. A, tu duci în partea da. Egal cu minus 18. Sau zicem aici minus 40 de egal cu 0. Da. Și din coace zicem plus 18. Plus 18 egal cu 0. Sunt relații de astea sunt ale unei drepte, nu? Da. Ecuația unei drepte. Ecuația unei drepte. Exact. Acestor două drepte. Și are locuri geometrice. Și are locuri geometrice. Dar fiindcă urechea e obișnuită în X și Y, atunci locuiești noi și pe X și Y. Deci cele locuri geometrice, locul geometric căutat, e format din 3x. Dreapta de 1, da, no, dreapta de 1. Nu e de 1, e de 2 sau de 2, 3. De 2 și de 3, că am zis de 1 acel da. Care a fost. De 2 care sună așa. 3 alfa. 3x. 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 Plus 4y. Plus 4y. Minus 42 egal 0. 42 egal 0. Și respectiv 3x plus 4y. Plus 4 Y. Plus 18 egal 0. 4 Y. Plus 18 egal cu 0. Deci observăm că locul geometric e format din două drepte. Da. De 1 paralel cu de 2. Sunt paralele pentru că au aceeași pantră. Știi că dacă ar scrie Y, 4 Y egal cu minus 3 Y, nu știu ce, Y forma Y egal cu MX plus N. Da. Și găsim aceeași pantră. Dacă reprezentăm. Și aceeași pantră cu alt drepte și este. Că dreapta a fost dată 3x plus 4y, nu? Da. În final am arătat că sunt locul geometric format din două drepte paralele cu dreapta dată. Situat la distanța respectivă 6. Da. Simplu, foarte simplu. Altă problemă? Fie punctele A și B ale coordonate minus 2 și minus 4. Nu te mai poți scoate la tablă, că trebuie să scrii și da. Tot. Deci aici... Deci avem punctul A de coordonate minus 2 și minus 4. Și B de coordonate 6 și 0. Da. Determinați locul geometric al punctelor P din plan, astfel încât PA perpendicular pe PB. PA să fie perpendicular pe PB. La problema asta mește la tabă în clasă. Da? Da. Deci PA perpendicular pe PB. Și am încadrat A și B în sistemul de coordonate. Ai reprezentat pe A și pe da. B. Da. Am dus dreapta și după AB era diametrul unui cerc. L-am încadrat cu, ca un cerc și atunci fiecare punct
de pe cerc, în afară de A și B. Dar de unde știi că e punct de pe cerc? Nu știu, așa. Adică, cel puțin așa mi s-a spus să scriu. A, spus așa. Da, aici problema nu prea... Ca pe A să fie perpendicular pe B. Pe A să fie perpendicular pe B, ai spus tu că trebuie să fie neapărat pe un cerc. Da. Cu diametru AB. AB pe BB. Hai să revizăm mai întâi punctele în plan. N-are cum să fie ca la un unghi mai mic sau mai mare. Deci O, X și Y. Da. Punctele A și B sunt fixe, da? Da. Minus 2 și minus 4. X-ul e minus 2. 1, minus 2. Și minus 4, 1, 2, 3 și 4. AU decorate minus 2 și minus 4 și BU decorate 6 și 0. X-ul 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deci BU decorate 6 și 0. Am pe AB fixate. Și trebuie să găsesc punctele P, așa încât PA, deci dacă ar fi pe aici un punct descoperit, P de coordonate alfa și beta, că nu le știți, da. Alfa și beta, încât PA să fie perpendicular pe PB, adică unghiul ăsta să fie de 90 de grade. Ce ai zis aici? A, deci, ne-a arătat pe cerc că ducând axele principale mai pe linia, da, unghiul de 90 grade jos la așa. Și după fiecare punct pe care l-am duce pe fiecare punct în afară de A și B, ar face unghiul de 90 grade. Nu mai țin minte explicația, dar știu că... Da. Și mă gândesc dacă n-ar aparține cercului, atunci ar da unul mai mic, adică dacă ar fi în afara cercului, ar da unul mai mare, pentru că duce mai sus. Mai mare sau mai mic de 90 grade? Nu, mai mic dacă îl duce mai sus, da. Și dacă îl ducem în interiorul cercului, cum ar veni, ar da unul mai mare. Da, și da, așa, intuitiv, cum facem? Care ar fi tehnica concretă? Nu mi-am scris de rămâne, că am fost la tablă. Am fost la tablă. Vreau să spun că problema asta nu e fericit aleasă, pentru că locul geometric care căutăm este un cerc. Da. Și nu s-a vorbit. V-a dat ecuația cercului? Păi, eu aruma... S-a dat coordonatele cercului, sau nu știu ce am găsit până la urmă. Cercul de... De ecuație. Trebuie să dai ecuația cercului. N-am făcut-o. Păi. Asta știu sigur că n-am făcut-o. Problema aici ajunge, la ecuația cercului. Locul geometric pe care îl descrii pe, îl trebuie să legăm așa, fel încât în final apare o relație între alfa și beta. Și relația aceea între alfa și beta nu e altceva decât o relație a ecuației cercului. Cum am recunoscut ecuația dreptei, nu? Așa voi recunoaște ecuația cercului. Deci, din păcate, nu este o treabă tocmai corectă. Nu. Scoatem la capăt, dar spun că nu a fost bine aleasă problema aceasta. Ar trebui acum să fac un pic teorie, să vedem care este ecuația cercului. Deci, hai să zicem așa. Ce este cercul? Este mulțimea tuturor puncturilor egal depărtate de un punct fix. Da? Hai să ne imaginăm. Ne iau de nou un sistem de axe. Și
Să zicem că vreau să desenez cercul cu centru în origine. O, originea ce coordonate are? 0 și 0, da? Și vreau să iau punctul M de pe cer de coordonate X și Y. Ce se întâmplă dacă vreau un punct de pe cer? Distanța asta trebuie să fie tot timpul constantă. Deci am desenez un cer dacă distanța de aici până la circumferință este aceeași. De fapt, e raza cercului. Deci, ce este cercul? Mulțimea tuturor punctelor din plan egal de pătrat de un punct fix, numit centrul său. Eu am luat-o aici, chiar centru de coordonate 0, 0. Vreau să văd ecuația cercului cu centru în origine. Și acum am descris distanța între două puncte. Cu cine era distanța între două puncte? Dacă am punctul M, 1 de coordonate X1, Y1. Și M2 de coordonate X2 și Y2. M1 de coordonate X1 și Y2. Deci M1, M2, distanța M1, M2, nu e altcineva, adică radical din X2 minus X1 sau X1 minus X2, da, nu are importanță, da? X2 minus X1 la pătrat plus Y2 minus Y1 la pătrat, da? Și dacă ridicăm la pătrat, apare că M1 la pătrat egal cu, dispar radicalul acolo și radicalul la pătrat. Da? Da. Asta era distanța între două puncte. Noi punctele avem O de coordonate 0, 0 și M de coordonate X și Y. Da. Și acum zicem O raza egal cu O M, raza egal cu O M și egal cu distanța de două puncte egal cu radical din X minus 0 la pătrat, X minus 0 la pătrat, plus Y minus 0 la pătrat. Și egal mai departe cu X pătrat, radical din X pătrat, plus Y pătrat. Deci am că R egal cu radical din X pătrat plus Y pătrat. Și ridic la pătrat și apare R pătrat egal cu X pătrat plus Y pătrat. Adică X pătrat plus Y pătrat, X pătrat plus Y pătrat, minus R pătrat, egal cu 0. Asta este ecuația cercului cu centru în origine. Cu centru chiar în O, în originea sistemului de axe. Dacă vreau să scriu ecuația cercului cu centru în alt punct decât originea, înseamnă că de fapt am un punct care, să zicem, centrul cercului deci, nu mai zic O. Cercul. Centrul C de coordonate cât se zice, A și B. Iau două puncte A și B. Deci nu mai este 0, 0, ci un alt punct C l-am notat noi de coordonate A și B. Și M am de coordonate X și Y. Și acum scrie cu acea, ca distanța între cele două, tot rază este, nu? Da. Și ce apare acum? R egal cu radical din A minus X tot sau X minus A tot la pătrat, e tot așa. Da. X minus A la pătrat plus Y minus B tot la pătrat. Și acum ridicăm la pătrat și ce urmează? R pătrat X minus A totul la pătrat plus Y minus B la pătrat. Y minus B totul la pătrat. Și hai să n-am să notez A și B, ci X0 și Y0. Hai să notez X0 și Y0, centrul cercului, da? X0 și Y0. X minus X0. X minus X0 la pătrat plus Y minus Y0 la pătrat. Și acum s-ar traduce, adică la pătrat și aranjând, ar fi că X pătrat minus 2 XX0 plus X0 la pătrat
plus y pătrat minus 2y, y0 plus y0 la pătrat, egal cu el pătrat. Nu? Egal cu el pătrat, ar veni. Da. Sau minus el pătrat egal cu 0. Minus el pătrat egal cu 0. Și o organizez așa. Și zic x pătrat plus y pătrat minus 2xx0 minus 2y, y0 plus x0 pătrat plus y0 la pătrat minus r pătrat egal cu 0. Așa asta pare să fie ecuația cercului. X pătrat plus y pătrat minus 2xx0 minus 2y, y0 plus x0 plus y0 minus r pătrat egal cu 0. Și pentru comoditate, notăm minus 2x0. Deci notăm. Notăm. Pe minus 2x0 minus 2x0 egal cu un m. Pe minus 2y0 egal cu un n. Iar x0 pătrat plus y0 pătrat minus r pătrat egal cu un p. Deci facem așa să notați. Și atunci, ecuația cercului arată așa. X pătrat plus Y pătrat plus MX plus MY, da? Da. Plus P egal cu 0. Iată ecuația cercului sub formă generală. X pătrat plus Y pătrat plus MX plus MY plus P egal cu 0. Unde? A fost notat 2, minus 2Y egal cu M, minus 2Y egal cu N, și x0 pătrat plus y0 pătrat minus r pătrat egal cu p. Deci, în situația în care vom găsi o relație între alfa și beta, o relație între alfa și beta de tipul ăsta, alfa pătrat plus beta pătrat plus ceva în x plus ceva în y și plus un număr egal cu 0, atunci înseamnă că ecuația locului locul geometric căutat este un cerc. Că am pus acum teoria la punct. Da. Da? Și știu ecuația cercului. Deci cum știu ecuația cercului? Dacă cumva ajung la așa ceva, înseamnă că recunosc un cerc. Și știu, găsesc și centru și tot ce va trebui. Dacă găsesc o relație mai mic și Y, înseamnă că e o dreaptă locul geometric. Da? Ei, acum o să gândim așa. Într-un triunghi dreptunghic, da, într-un triunghi dreptunghic, mediana dusă este jumătate din ipotenuză. Da. Deci, mediana, adică unit pe punctul P cu mijlocului A, B. Da. Da? Unește vârful cu mijloc. Da. Te rog să-mi spui care sunt coordonatele mijlocului. Odată avem 2. Deci adunăm pe minus 2 și cu 6. Da? Minus 2 și cu 6, da? Face 2 și 4. Minus 2. 2 și respectiv minus 2, da? Da. Ei, faptul că pe notăm cu ce să notăm noi aici? Cu? M. M. Mijlocul. Faptul că am două puncte, P, M, și P, M, e totdeauna jumătate, e tocmai raza tot timpul, jumătate din cine? Din, asta apare diametru, cum spui, și jumătate din AB, iar jumătatea lui AB pot afla distanța AB. Deci AB este egal cu radical din x minus 6 plus 2, 2 8 la pătrat plus 0 minus 4 plus 4 la pătrat 16. 16 și face 64 64 plus 16 și este 80. Egal cu radical din 80, 80. Care mai poate fi scris, cât face?
5 ori 16, nu? Da. 16 adică 16, 4. 4 adică 5. Ăsta e tot AB. Jumătate. AB pe 2. Supra 2. Este egal cu 4 radical din 5 pe 2. Adică 2 radical din 5. 2 radical din 5. Da? 2 radical din 5. Și acum, știu că distanța tot timpul rămâne aceeași. Pe M trebuie să fie egal cu jumătate din asta. Da. Adică pe M va fi tocmai raza. Și scrim distanța dintre două puncte. P de coordonate alfa și beta. Și M de coordonate 2 și minus 2 și egal cu cât? Cu 2 radical din 5. Deci o să plecăm la lucru. Și o să spunem că PM egal cu radical din XM minus XP. Adică 2 minus alfa. 2 minus, sau alfa minus 2, tot una este. Alfa minus 2, la pătrat. Da. Plus beta plus 4, nu? Da. Beta plus 2, pardon. Beta plus 2. Beta plus 2, la pătrat, egal cu PM, care îi jumătate din AB și este că 2 radical din 5. 2 radical din 5. Și acum, adică la pătrat, și ar fi că alfa minus 2, totul la pătrat, plus beta plus 2, totul la pătrat, egal cu 4 ori 5, 20. 6 înseamnă, cred că la pătrat, vine alfa pătrat. Alfa pătrat, minus 4 alfa plus 4. Minus 4 alfa plus 4, plus beta pătrat, plus 4 beta plus 4, la 20. Și avem alfa pătrat plus beta pătrat. Minus 4 alfa, minus, plus 4 beta, da? Plus 8. Plus 4 și cu 4 plus 8, minus 20, egal cu 0. Și apare alfa pătrat, plus beta pătrat, minus 4 alfa, plus 4 beta, minus 12, egal cu 0. Ce aici obținem acum este ecuația unui cerc. E tot de geometrică orientată, o să încerc. Alo? Eu sunt, da, sunt într-o lecție de matematică, sunt între la acum și nu pot răspunde. Puteți mai întreba, dar lăsați-o pe mâine dimineață, că... Da? Bun, la revedere. Deci alfa pătrat beta pătrat minus 4 alfa plus 4 beta minus 12. Și acum tu ai recunoscut că este ecuația cercului. Da. Sigur, cu urechea este obișnuită în x și y, notezi x pătrat plus y pătrat minus 4, x plus 4, y minus 12 egal cu 0. Este vorba de cercul cu centru în 2 și minus 2 și de rază 2 radical de 5. Deci locul geometric, puteți să răspunzi, este cercul de centru. De centru care? Așa se scrie. Locul geometric este cercul de centru. 2, 2, minus 2 și virgulă raza. Adică 2 radical din 5. 2 radical din 5. Și cu asta ai dat răspunsul corect. Dar, repet, neavând cunoștințe de ceea ce înseamnă loc, cercul, ecuația cercului, problema n-a fost corectă. Luată, n-a fost bine gândită. Nu, a depășit cadrul discuției. Noi am făcut-o. Da. Da? Am făcut și ecuația cercului, așa că trecem la problema următoare. 3 și ultima. Da? Da. Deci ai hotărât din 5 să mai ai făcut 3? Nu, dar alea două le făcusem. Adică eu aveam notat aici, dar le-am făcut. Ai primit mesaj la tata, ai zis, lasă, vii acasă. Nu. Da? Așa. Acum, tu te-ai gândit la mine în mod deosebit.
se studia de la ora 4 jumate. Da. E ajunge. Da. Și am baftă că ai văzut cum se întâmpla la tine, se întâmpla și la clasa cealaltă. La 4 am o ținut până când veniseră cei de a 6-a, erau deja în anticameră, stăteau în așteptare, mai pot, cum a spus și voi. Te rog. Așa. Avem ecuația dreptei D, 2x. D de ecuație, 2x. 2x plus y minus 8 egal cu 0. Se dă punctul A de coordonate minus 2 și minus 4. Minus 2 și minus 4, da. Astfel încât... Așa încât. Deci vă zic problema ordinală, când ni s-a dat aceeași cerință, numai că eu nu înțeleg ceva aici. Deci problema ordinală, cum am făcut noi în clasă model, era așa, dreapta de 1 de coordonate x minus 3 y plus 6 egal 0, punctul P de coordonate 2 și 3. Determinați locul geometric al punctelor P cu următoarele proprietăți, astfel încât PA perpendicular pe dreapta D. PA. Da, perpendicular pe dreapta D. Se găsește AU. PU trebuie să se... PU ți l-a dat, PU nu? PU mi l-a dat, trebuie găsit AU. Da. Și aici, în cazul nostru, fiind egal cu A, notăm cu P punctul care trebuie. Da, deci găsească punctul... Determinat cu geometrul la punctul A, astfel încât AP perpendicular pe... AP, deci PU cine este, nu? PU da. Egal, deci în locul geometric al lui P, el P, da? Locul geometric al lui P, așa în fel încât AP perpendicular pe D. A putem să notăm cu D1 în caz că... Da. AP perpendicular pe... D1. D deocamdată să o lăsăm, așa că nu văd, nu o să află distanța cumva. Hai să reprezentăm dreapta, că am făcut de fiecare dată cu asta. Deci, când x-ul e 0, y-ul este 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Când y-ul e 0, x-ul este cât? 8 pe 2, 4. 1, 2, 3, 4. Asta este ecuația dreptei. De ecuație 2x plus y minus 8. Minus 8 egal cu 0. Deci 2x plus y minus 8 egal cu 0. Ecuația dreptei. 2x plus y minus 8 egal 0. Punctul A de coordonate minus 2 și minus 4. Deci minus 2 și minus 4. X-ul este minus 2. Y-ul este minus 4. Care e punctul? Minus 2 și minus 4. 2, 3, 4. Și trebuie să vedem locul geometric al tuturor punctelor. Adică dreapta A, aia perpendiculară. Deci, asta stă fixă, nu? Da. Ce facem punctul ăla pe? Deci, locul geometric al punctelor. Așa încât... AP perpendiculară pe dreapta B. Așa. Cine crezi că este formată? Păi, deci, nu știu, P de coordonate alfa și beta, da? De fapt, P ar trebui să fie pe dreapta. Sigur că da. Este perpendicular adusă din A pe dreapta așa asta. Da. Deci locul geometric nu e altcineva decât o dreaptă. Dreapta care a desenat aici. Eu am punctul A de coordonate cât aici? Minus 2 și minus 4. Și scriu ecuația dreptei care trece prin două puncte. N-am putea să aflăm panta...
Sigur că da. Adică aflăm panta aia, asta este inversul sens opus, atunci avem panta și un punct. Exact. Și scrim ecuația dreptei. Când se dă un punct și o panta. Când se dă un punct și panta invers acestea, da? Da. Și locul geometric este la dreapta, imediat. Deci foarte rapid. Deci din 2x, din 2x plus y minus 8 egal cu 0, scoatem y egal cu... minus 2x plus 8. Da. Atunci panta... egal cu minus 2. E în prim, a perpendicular, egal cu... e în prim, egal cu 1 pe 2. 1 pe 2. Și avem punctul A de coordonate. A de minus 2 și minus 4. Și atunci... locul geometric căutat e dreapta D1, la care o scrim imediat, Y minus... nu, Y plus 4. Y plus 4, exact. 1 pe 2 pe lângă X plus 2. 1 pe 2 pe lângă X plus 2. Adică... și avem 2Y plus 8 egal cu X... 2Y plus 8 egal cu X... X plus 2. 2. Ce ce avem semnat? X minus 2Y minus 6 egal 6. X minus 2Y. Da, x minus 2y minus 6 egal cu 0. Și aceasta este? Este locul geometric căutat, este dreapta D1, nu? D1 din ecuație. X minus, deci el, locul geometric al punctelor P, este egal dreapta D1 de ecuație x minus 2y minus 6 egal cu 0. Terminat problema. E, asta a fost mai la îndemn. Adică te-ai încadrat în cunoștințele de până acum. Cealaltă, nu. Mergea. Atât. Hai să le zicem la revedere, că și ei s-au fi plictisit de când tot să uiteți la 4 jumătate la Prof Online. Să le spunem la revedere și să... ne urmească și mâine. Da, să ne urmească și mâine. La revedere, dragilor! La revedere!